răsărirea soarelui se știe. Cerul a muncit o veșnicie. Noi muncim de-n tocmai Neamănescu, Neamănescu domnului Eminescu, domnul cel de pasăre măiastră, domnul cel de nemurirea noastră. De dor în piept cu plânsul, nu știam că dor mi-era de dânsul, nu știam că doina mi-o furară cu străvechea și frumoasa țară. E mine să învăț a muri vreodată. Purul tânăr, înfășurat în mantan, ochii mei înălțam visător la steaua singurătății. Când deodată tu răsăriși în cale, suferință tu, dureros de dulce, până în fund băui voluptatea morții neîndurătoare. Jalnic ard de viu, chinuit ca Nessus, ori ca Hercul înveninat în hainai, focul meu al stinge nu pot cu toate apele mării. De-al meu propriu vis mistuit mă vaiet, de-al meu propriu rug mă topesc în flăcări. Pot să mai reînviu luminos din el ca pasărea Fenix? Piară-mi ochii tulburător din cale, vin-o iar în sân, nepăsare tristă, ca să pot muri liniștit. De mine, mie, rădă-mă! Tu chem blestemul neînduratei ierne pe capul lui cel tânăr neînțelaptă. Tu-i ceri durerea unei vieți eterne. Da, sus la cer privirea ta îndreaptă, plinită e dorința ta nebună. Și ziua neagră peste el așteaptă, căci i s-a dat să simtă întotdeauna un dor adânc și îndărătnic foarte, de-o frumusețe cum nu e niciuna. Și s-o ajungă chiar e dat de soarte, căci tinerețe neîmbătrânită îi dăruim și viață fără de moarte. Ce-a dăruit providența lui Eminescu? Iluminare. Ce-a dăruit destinul? Durerea. Iluminarea și durerea l-au însoțit pretutindeni din fragi de copilărie și până în ultimele clipe ale vieții. Adolescență tristă, străfulgerată de ideea misiunii sale, maturitate și mai tristă, conștientă de tragismul geniului în lume, venit spre a o salva, neînțeles de ea.
La toate acestea, mai adăugându-se și necontinitele lipsuri ale vieții de toate zilele, grijile mărunte pentru o bucată de pâine, ipocrizia și invidia mediocrităților și, poftim, povara existenței devine mult prea grea pentru un poet sensibil ca Eminescu, devine de neîndurat. Dar organele sfărâmate și în strigări regulare, vechiul cântec mai străbate, cum în nopții zvorul sare. Pici pe colo mai străbate, câte o rază mai curată, dintr-un carmen seculare ce-l visai și eu odată. Altfel șuiră și strigă, scapără și rupt răsună, se împing tumultuoase și sălbatice pe strună, și în gândul trece vântul, capul arde pustiit, aspru, rece sună cântul cel etern isprăvit. Unde-s șirurile clare din viață-mi se le spun? Ah, organele sfărmate și maestrul. Ca unul, venind de mine aproape, să-mi spui al tău nume pe închisele împleoape. Apoi, de vor mă arunce în margine de drum, tot îmi va fi mai bine ca în ceasul de acum. Freamătul de frunze la tine tu mă chemi. Din caos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în caos, și din repaus m-am născut, mie sete de repaus.